cea mai cunoscută femeie din istoria științei, s-a născut la Varșovia în 1867 sub numele de Maria Salomeia Sklodowska. În 1891 și-a început studiile la Universitatea din Sorbona din Paris, unde mai târziu a obținut o diplomă în fizică și matematică. Tot la Paris l-a cunoscut și pe viitorul său soț, Pierre Curie. Soții Curie s-au ocupat inițial de studierea magnetismului, dar mai târziu, sub influența lui Henri Becquerel, au devenit interesați de radioactivitate. Cu o muncă grea și asiduă, după cercetarea mai multor tone de minereu de pehblendă, au reușit să izoleze două noi elemente chimice, poloniul și radiul. Primul a primit numele după țara de origine a Mariei, Polonia, celălalt își are originea în cuvântul latin radius, rază. În 1903, Marie a devenit prima femeie din Franța care a primit titlul de doctor în științe. În același an, împreună cu Becquerel, soții Curie au primit Premiul Nobel pentru fizică pentru descoperirea radioactivității și studierea proprietăților acesteia. După tragica moarte a soțului său, Marie devine prima femeie cu titlul de profesor la Universitatea Sorbona. În 1911 primește și Premiul Nobel pentru chimie, devenind astfel primul om de știință laureat al două premii Nobel.